mici. Turiștii în grupuri organizate sunt rugați să nu se disperseze de grup și de locurile stabilite. Este interzisă trecerea frontierei prin alte puncte decât cele stabilite. Foarte, foarte frumos și foarte interesant. Iată și mesaje din perioada respectivă. E momentul să spunem bună dimineața. Doamne Cuciuc, bună dimineața, la microfon vă rog. Bună dimineața Chișinău, bună dimineața și dumneavoastră. Vă văd și prietenii dumneavoastră de acolo. Ați fost prezentă deja la noi în emisiune cu șansonetele și cu lucrurile interesante. Îi spunem bună dimineața și soțului dumneavoastră. Bună dimineața, vă salut Chișinău. Dumneavoastră sunteți medic la Iași, la Spitalul de Copii, nu? Da, așa Ce este. specializare aveți? Anestezie și terapie intensivă. Știu că ați fost la Podul de Flori, dar nu la Ungheni. Nu, am fost la Podul de Flori Albița și mi-aduc aminte cu mult drag acele clipe. Să zic că acum mi-aduc aminte și retrăiesc din nou aceste momente când, după o lungă așteptare, am trecut cu vâltoarea aia de oameni, am trecut dincolo de pe malul celălalt al Prutului, peste pod, și simțul ăsta al frăției, vreau să zic că ne salutam cu toată lumea. Am înțeles pe bune cuvintele sângele apă nu se face. Nu se face. Vedem o fotografie publicată în 24 de ore pe data de 15 mai. A fost o grevă între timp, tipografii, iată că la noi democrația se învățau foarte repede și era într-adevăr ca o frăție. Te primea ca la o nuntă, ca și cum ți-ai primi străbunii acasă, cu pâine și sare, o imagine care spune tot. Cum ați ajuns în România? Este o poveste pe o parte destul de simplă. A fost un acord între ministere. Ministerul Sănătății, e vorba de Ministerul Sănătății Moldova și Ministerul Sănătății România, în urma căruia am fost delegat în România la Spitalul de Recuperare, care nu avea medic specialist în anestezie și terapie intensivă, și prin contract. Și ăsta a fost începutul. Da. După care lucrurile au luat o întărsătură, urma căreia ne vedeți acum aici. Ați păstrat legătura cu cei cu care v-ați cunoscut acolo, cu care v-ați împrietenit? Vreau să zic că la Podul de Flori am cunoscut multe persoane, dar îndeosebi ne-am cunoscut cu o familie care a venit din Focșani. Este vorba de familia Roșca, Fani și Geta. Mă folosesc de acest moment și îi salut, cu care ținem legătura până în ziua de azi. Deci... Foarte frumos. Sunt povești de viață și trebuie să spunem dumneavoastră, în această dimineață aveți programată o operație. De asta la un moment dat trebuie să le spunem și telespectatorilor noștri, o să trebuiască să plecați din studio. Câtă lume din părinții, din bunicii care vin acolo cu cei mici și își pun și viața, dar și sufletul în priceperea, în mâinile dumneavoastră, știu că nu sunteți născut aici la noi. Vreau să zic că multe persoane știu, pentru că află din terțe, să zic așa, surse, și chiar sunt de multe ori foarte emoționate, se apropie și domnul doctor, știu că sunteți de dincolo, așa este vorba. Și da, acum sunteți dincoace, nu? Acum sunt dincoace, eu fiind cu baștena din Cernăuți, satul Costiceni, practic toată copilăria mea mi-am trăit-o alături de gardul de sârmă, pentru că satul este chiar pe malul Prutului și totdeauna copil fiind, mă uitam de partea cealaltă și zic, oare să ajungă timpul ca să pot să-mi spăl mâinile în apele Prutului. Și a fost să fie. S-a întâmplat. Și iată că acum acest copil, Slavian, îngrijește alți copii și a ajuns să-și vadă visul cu ochii și aș spune că este o poveste de succes. Mergem din nou la Chișinău să vedem ce mai fac prietenii și colegii noștri. Spunem din nou bună dimineața Moldova, bună dimineața România, bună dimineața Chișinău.
Bună dimineața! Bună dimineața, Horia! Bună dimineața tuturor românilor care ne privesc la această oră. Continuăm emisiunea dedicată celor 20 de ani al Podului de Flori, care s-a stabilit la 6 mai 1990. Iar acum, în studioul televiziunii publice de la Chișinău, am pe doamna Eugenia Marin, mama regretatei Doina și Iona Aldea Teodorovici. Bună dimineața, bine ați venit la noi! Bună dimineața! Ce s-a întâmplat atunci, în data de 6 mai 1990 și unde erați dumneavoastră? În primul rând vreau să-i salut pe toți prietenii și în genere pe toți ieșenii, pentru că vreau înainte de să fac o mică remarcă, înainte de Podul de Flori, să știți că noi am fost primii în 1989, două autocare cu elevi și profesori de la Liceul Gheorghe Asache și Școala 59, care la invitația profesorilor de la Liceul Emil Racoviță din Iași am trecut Prutul. Să vedeți ce s-a întâmplat. S-au coborât copiii din autocar și ca puișorii a noștri s-au lipit de profesori, acei de profesorilor. Ei întrebau unde sunt rușii, dar a noștri întrebau unde sunt românii. Pentru că de fiecare dată le se spuneau că în Moldova sunt rușii și trebuia să le lămurim. Ne înțelegeți? Vă înțelegem. Uitați-vă, vorbim aceeași limbă, avem același comportament. La început au plâns că au trăit în familii, iar mai apoi au plâns că nu vreau să se întoarcă acasă. Atunci, pentru prima dată și noi, și eu, și toți profesorii și copiii am făcut cunoștință cu a doua parte a țării noastre, am făcut cunoștință cu Moldova. Mai pe urmă, a fost o euforie nemaipomenită la 6 mai, când a fost Podul de Flori. Au fost lacrimi de durere, de tristețe, dar și lacrimi de bucurie, lacrimi de speranță, pentru că oamenii care nu s-au văzut 10 de ani, rudele, prietenii, s-au întâlnit la acest pod de flori. De fapt, era un pod care trecea peste o apă, o mare de flori. Peste o mare de flori și mi-aduc aminte ce a spus renumita noastră jurnalistă Silvia Hodorodea, spune că într-un interviu atunci la Podul de Flori, că Prutul va rămânea, dar sper că sârma din pată se va lua. Iată, am ajuns că sârma din pată, într-adevăr, s-a realizat un vis. Dar atunci, la Podul de Flori, visele noastre au fost mult mai mari decât sunt astăzi. Am sperat că totuși vom trece liber, din nou se vor întâlni liber frate cu frate, soră cu soră, părinții și chiar cei care s-au născut după generațiile care au venit mai apoi. Știu că înainte de 89 și Doina și Ion și Grigore Viora au mers în România. Da, au fost cu un spectacol la Iași, mai apoi la Botoșani. Au fost Doina, Ion, Grigore Vieru, Iurie Sadovnic, Anatol și Silvia Chiriac și Ștefan Petrache și alți artiști care au ținut primul spectacol la Iași. Așa cum a fost la Podul de Flori, așa atâta lume a fost și la acest spectacol. Ei, în fond, au spars gheața care era atât de puternică între cele două maluri de Prut. Într-adevăr, din ceea ce îmi reamintesc și eu și din imaginile pe care le vedeam la televizor, oamenii se organizau în autocare, mergeau, era o mare de lume care ardea de dorința de a fi liber, de a vedea ce este dincolo de Prut. E adevărat, cum cineva spunea, o mare de mare. Pentru că atâta lume era, că dacă te pierdeai, nu te găseai atât de ușor acolo. N-am putut, din motive serioase, n-am putut să mă duc la Podul de Flori, dar toate rudele, prietenii, stăteam în fața televizorului și urmăream fiecare mișcare. Și cum se transmitea totul în direct, ce se întâmpla. Și cum plângeau cei de acolo, plângeam noi în fața televizoarelor. A fost multă așteptare, foarte multă. Nici nu ne-am închipuit vreodată că acest Pod de Flori nu va fi un drum, o cale puternică, o cale de piatră care să cimenteze odată și pentru totdeauna. Ce spunea Doina și Ion când au revenit și Grigore Vieru de la Podul de Flori? Doina, în genere, era un luptător. Și când au venit acasă, nu reușeau cu Ion să ne spună impresiile, cei ce au văzut, cei ce au simțit acolo. Au cântat, oamenii au dansat. Mesele de acum nu se știau din care parte și cum sunt, fiecare se ducea cu bucatele lui și erau luați acasă.
românii din partea cei de Prut erau luați la românii noștri din Basarabia. Mai scurt a fost, v-am spus, o euforie. Vă aduceți aminte de acele legături care s-au stabilit atunci și care au fost productive pentru mai târziu? Pentru că știu foarte mulți elevi mergeau în România, cumpărau de acolo cărți